Nu te lăsa păcălită de mine. Nu te lăsa păcălită de masca pe care o port. Că-și port această mască, port o mie de măști, măști pe care mă tem să le scot, și nici una dintre ele nu sunt eu, crezând că este o artă, este o a doua fire a mea. Dar nu te lăsa păcălită. Pentru numele lui Dumnezeu, nu te lăsa păcălită. Îți las impresia că sunt sigură pe mine, că viața e însorită și netulburată pentru mine, în lăuntru și în afara mea. Că am încredere în mine și că sunt cool, că eu comand un vas ce navighează numai pe ape liniștite și că nu am nevoie de nimeni. Dar nu mă crede. Carapacea mea poate părea netedă, dar această carapace e masca mea. Mereu diferită și mereu ascunzând ceva. Dedesubtul minciunilor se ascunde confuzia, teama și singurătatea. Dar eu ascund toate astea. Vreau ca nimeni să nu știe asta. Mi-e teamă la gândul slăbiciunii mele și mă tem să mă mai expun. De aceea am creez o mască în spatele căreia să mă ascund, o sofisticată fațadă nonșalantă care să mă ajute să mă prefac, să mă adăpostească de privirea care știe. Dar tocmai o astfel de privire este salvarea mea, unica mea speranță. Și știu asta. Asta dacă este urmată de acceptare, dacă este urmată de dragoste. Este singurul lucru care mă poate elibera pe mine, de mine însă, de zidurile închisori construite chiar de mine, de barierele pe care le ridic cu atât de multă răbdare. Este singurul lucru care mă poate asigura de ceea ce nu mă pot asigura eu însă, că valoresc cu adevărat ceva.